Bine ați venit în fabrica de hârtie D. Smith din Zărnești. Această unitate funcționează de peste 150 de ani și este unul dintre producătorii de top de hârtie pentru fabricarea cartonului ondulat din România. Suntem cel mai mare producător de hârtie pentru ambalaje din România, acoperind aproape jumătate din cererea de pe piața internă. Grupul D. Smith a cumpărat această fabrică de hârtie din Zărnești în anul 2018 și, prin inovație și investiții, continuăm să satisfacem nevoile clienților noștri, să ne respectăm angajamentele ambițioase în domeniul sustenabilității și să redefinim ambalajele într-o lume aflată în schimbare. Să pătrundem în interiorul fabricii și să facem cunoștință cu o parte din angajații noștri care ne ajută să ne asigurăm că toți clienții noștri beneficiază de acea calitate a hârtiei de care au nevoie.